Hai, salutare, față bun, sunt pe acest meu canal. Azi facem unde jucăm Granny. Că n-ai pe acest canal poți să postești ceva horror. Bun. Începe la subscribe pentru suma de 15 abonați. Paul. Hai, vreau te juca de la frumos cu mine, hai pa. Bun. Ok, mai bine. Eu văd că e bună. Ce avem aici? Ok, nu aici. Aici. Da. Nimic. Dar vezi că n-a dat ceva, hai să vedem. Trofeu. Nu, fraier. Sau cred că știu cum putem avea pace pentru câteva minute, fraților. Ok, vine. Așa, de acolo, în sauna. În sauna, greniuță, că mi-ai mâncat o ficații. De acolo. Iau și eu ăsta un pic. Hai, te pup. Bun. Asta aici. Perfect. Deci avem timp, un minut, să găsim repede ce ne trebuie. Vezi dacă nu găsim weapon cube. Ăsta e de benzină? Da. Nu pot să stea pe mașină, o să stea pe jos așa că pot. O să văd el scapă ușa. Ce-i aici? Nimic. Bun, fac. Hai să ne uităm. Deci vreau să mă uit foarte important. Sus. Aici în bucătărie. Ce e? Gol. Nimic. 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 N-am ce face cu ea. Păi ce mă? Frate. Fugi, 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 fugi. Pe aici. Fugi, hai pa. Am închis pe fraiere. Nimic. Uf. Leleleleleleleu. Unde găsesc tu cealaltă piesă de la shotgun? Că mai avea și baba de tine. Ok, o să ne mișcăm aici.
Shit. Easy. Easy. Și da. Bă, vine asta, bă, mișcă-te. Serios? Așa, mă pleacă. Care se auzi? Mai e aici? Pleacă. N-am înțeles codul. Crăpade. Dar nu prea... Mă trebuie să mai pun o dată de mine. Easy. Așa. Mamă, ce prost! Hai că vine. Da. Nu știu schemele lui Leon. Bă, vezi că Leonul ăsta nu se joacă. De fapt, asta fac, cam joc acum. Da, ce să facem? Stai acolo Granny până se calmează. Hai să punem pe aici ceva iteme. Hop, n-avem, bă, n-avem. Așa. Bun. Acum mergem aici, aici și aici. Luăm de ăsta. Ok. Și avem ce n-avem noi. Da. Ok. Să te arunc. Că momentan n-am ce să fac. Ok. Easy. Mergem. Vreau să vedem carte. Bă, dar unde-i cartea, vede? Nu prea să ai tămii pe aici, atenție. Din păcate. A, nu pe aici. Pe aici. Bine, acum. Serios? Oi, mă, frate. Am dus cartea. Nu are și bapa asta nebună.
Adică... Bă, ce m-a speriat. Bă, ce m-a speriat, bă, că ți-ești gura ta. Bă, mă, ce m-a speriat și mea. O, Doamne! Uite unde e cartea, frate. Uite unde e cartea. Dă naiba cartea asta încoace, că mi-ai mâncat zilele. Să ne apagă Granny pe aici, că îți dau un capac. Deci, ui și cum te cheamă. Bun, pe să tine ceva, na, și stai acolo. Da, nu prea mai avem ceva iteme pe aici. Ce-i pe aici? Gol. Pe aici? Nimic. Ce râs, mă, așa la tine? Că poate mă ridic și vin la tine acum. Unde ești, Granny? Că mă bat cu tine acum, o dau în parte în parte. Bă, hai, gata, Granny. Bă, vine, bă. Easy. Haide, Granny, să un cap de tine. Atunci am vrut să fac rost de alt baretă. Am și revenit. Și am pus și pe Granny la culcare, așa că o facem așa. Mergem aici. Mamă, ce vreau să mai acolo. Că o să mai avem nevoie de el. De o să avem nevoie de el cam mereu. Pe tine. De când am mare nevoie. Și mai am nevoie de el. Vezi acum unde am pus și lemnul. Știți, lemnul ăla mare. Bun. Mă, ce? Cum? Nu vreau să fac. Sta acolo și culcă-te. Cum frate te pleci? Da, am băgut-o și pe Granny. Da, nu cred că mai scăpăm, frate, așa că asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, să like și un subscribe. Da, credeți că scăpăm. Am fost Leon, pa, pa.